Dragii mei, am sunat la poliție, la dispeceratul din Ploiești. Haideți să vă spun o surpriză. Vor să sancționeze că arăt faptele penale sau de furt sau nu știu ce în această primărie. Se spune că s-a furat un obiect, dar ei n-au anunțat poliția. Ce-am făcut? Le-am stricat ploile? Un primar nouț aici și el încotestă niște acte. Na, nici n-am mai stat să... Uite, îmi contestă niște acte. Dar de ce n-ai anunțat poliția? Lăsa circul, domnul Geală, lăsa circul și pe tovarășul, nu pune mâna. Serios, m-a trimis tu la muncă. Dar de ce să vă dau la muncă? Să-ți plătesc pe ție? Nu mai șantajați oamenii. Serios, domnul, să-i dovadă. Să-i dovadă că te-am șantajat vreodată. Ai anunțat poliția? Nu am ce să vorbesc. Tovarășul primar, ești în roșie, auta-le, da? Ce faci? E bara-bara? Vezi că am chemat poliția și mă trimis tu la muncă. Dar de ce să mă duc la muncă? Ce ți-am cerut? Mi-ai dat 1000 bani? Mi-ai dat vreo oaie? Vreo oiță? Cum era cu pământul când erai ajutat înainte? Cum era? Acum te-ai ajuns primar. Am muncit de micuț. Da, ai muncit de micuț. Băi, tăi, uite-te așa de când erai mititel, muncei, da? Dragii mei, așa arată un primar. Da, deci, atenție, el mă trimite la muncă. Când a făcut nunta, bârfă în comună, ci că și-ar fi bătut nevasta când ar fi muncă. El îmi dă un exemplu mie. Ah. Nu este văzut bine în comună, da? Cine, domnul doctor? Dumneavoastră care vă livrează informații. Iar ești pe barabara? Iar ești pe barabara? Aoleu, ia să vezi. Dar n-ai anunțat poliția? Deci, primar, acum nou, v-ați luat țeapă cu el? Ia uitați-l. A muncit săracul. Ți-a schimbat și ceasul. Ce zici tu? Îl întrebam și eu. Dar ce știi tu? Ce... A? E primarul Bâlduloi. Cum îți zice, mă, ție, că am uitat? Florin. Florin și mai cum? Nu pot de lume. Bine, să te vadă poliția, să-ți dai amendă. Așa. Deci, primarul respectiv a plecat cu mașina, da, să duce unde? Ci că s-a furat un tub. Dar n-a anunțat poliția. Mă trimite el la muncă. Păi de ce m-am venit eu la tine la căsuța ta să-ți iau oițele? Nu beneficiai tu de pământul de la primărie? Nu beneficiai tu de tot ce era? Adică el mă ceartă pe mine. Deci el când vede că este prins cu mâța în sac, uite, a venit poliția. A venit poliția. Uite, a venit poliția. Păi tu ce crezi? De ce n-ai anunțat, mă, tu poliția? Marele primar. Marele primar din Drăgănești. S-a dus să rezolve problema. Domnii mei, există un... Oh, tot mataluță! Omul mi-a dat sancțiune abuzivă, da, e clar că nu o să fac nimic cu omul. Aveți cameră? Pe ne judecăm în instanță. Pentru? Păi am contestat ce ai mințit dumneata. Omul acesta a mințit, a dat sancțiune fără să... Deci e clar, omul acesta iar îi salvează pe... El n-a văzut atunci mașina îngropată, a zis că este radiată. Bine, domnul Geană, puneți și urgența. Nu, n-am dat de urgență, ce? Puneți și... N-am dat la urgență, numai... Așa, uite, tubul acesta a fost furat, a fost furat, împachetat, da, și dus prea arat. Da. De acolo, când s-a constatat că e furat tubul, da? Da. Și că primarul s-a luptat, nu s-a luptat deloc. Haideți să mergeți la casa de unde l-a furat, că acolo sunt... E monitorizare video. Bună ziua, agent principal Dragomir, da, Roxana, da, de la, da, secția 10. Ia spuneți ce. Acest obiect a fost furat. Acest obiect înseamnă acest... Păi ce ar putea... Tot. Am înțeles. Da. Așa, de unde spuneți dumneavoastră? Păi, haideți ca să vă arăt. Ei acum s-au dus să șteargă imaginile. Acum a plecat primarul. Am înțeles, deci domnul primar nu e. A fost? Așa cum a plecat când a auzit că sunt poliția, s-a dus el să șteargă imaginile care îl incriminează, probabil, nu știm. Deci, este un obiect considerat de patrimoniu. A fost luat de acolo, a pus alt tub în loc, l-au împachetat frumos, și l-au dus prea arat. Ei, acolo când s-a întâmplat chestia, că s-a depistat, l-au dus înapoi, noaptea, ca hoții. Au camere aici, funcționează pe 301, okay, dar pe 2. Dar știți care e problema? Nu le funcționează, aici e problema. Dar haideți repede să vedeți că ei vor... Haideți. Aveți mașina? Eu am venit cu altceva, nu. Dumneavoastră? Ei, nu mai sunt cu mașina, pleca mașina. Oricum mașină, promit că nu filmez mașina. Că așa-i spune 5-8-5 ăla, da? Și vă arăt direct. Deci, dragii mei, salut! Vice, a plecat primarul. Dragii mei, acest polițist i-am contestat. O să mă văd și pe civil cu el. Parcă văd că miroase că vor să mușamalizeze.
Hai să oprim. Cine, dar polițistul incoruptibil. Aut, polițistul incoruptibil care spunea că mașina este radiată. Nu-i primarul aici. Cum auzi că... Nu e primarul, nu e primarul. Aut, s-a murdărit pe pantof. Păi frate, cum s-a murdărit polițistul pe pantof? Poliția română este un brand, tovarășul polițist. Da? Faci de râs poliția română și minți în halul ăsta că ne-ai găsit tu acolo. Ne-ai găsit, măi, omule. Noi te-am de găsit pe tine. Da. Deci, dragii mei, am sunat la patrimoniu. Am sunat la IGPR. De ce? Pentru că județul la IPJ am sunat odată, da? Și mi-au spus că mă sancționează că nu se justifică. Da? Adică el vroia, dar stai mă un pic, mă, că nu-i chiar așa, mă. Și apoi, a doua oară când am sunat, prima dată la județean, pentru că acolo se încalcă legi epidemiologice. A doua oară am sunat că sunt la Drăgănești. Un fur de tub. Ia uite, bă, frate, ăștia au ajuns să fure tuburile. Deci, de aceea, ce un pietru e de lemn la poartă? De ce l-a furat? De ce l-a adus aici? Nu, el spune primarul că s-a furat tubul. Uite tubul. Uite poliția locală. Dar poliția locală nu știa. Iată mă, ia. Uite. Auzi? Da. S-a făcut vreun raport de furt ăsta? Nu. S-a anunțat poliția că s-a furat tubul de acolo? Nu. Știu eu de la colegii mei? Nu. Uite. A venit poliția națională. Primarul a spus... Domnule, m-am luptat cu lei, cu hoții, s-a ducat tu, s-a ducat ceva. Tata polițiști. Eu am vorbit cu colegul meu. Așa? Și mi-a zis că nu știe nimic. Nu știe nimic. Pe tata de 19, cine a fost? Un băiat Constantin Valentin a fost. Ah, Constantin, care a fost atunci, de-aia am făcut eu pentru plângere, nu... pentru mască. Ca să-mi dau seama. Nu. Acela e Teodorescu. Teodorescu. Așa, deci trandafir Constantin Teodorescu, nu. Și, da, și eu sunt Savu. Savu. Deci Constantin, cine a fost pe 19? Constantin. Constantin. Deci nu s-a înregistrat nimic, ar fi furt de tub. Da, da. Și nici ieri n-ați auzit deloc. O să-l scoată, dragii mei, da? Probabil că el se bazează. Auzi? Dar ia zi-mi și mie, ce tractor ar fi venit aici să vină cu... Dacă n-am fost aici... Dar dacă, de exemplu, să fură ceva, uite, să fură pavelele astea, simțiți când se fură? Domnul Jean, noi avem da. 4 lari, nu suntem în permanență. Da, da, aici e curtea primăriei, aici da. Poți să vezi că a venit un tub de mă, ce? Da, da, nu, corect. Da, dar când l-ai văzut aici adus? Când ați venit dimineața, atunci am intrat un program. Atunci am intrat un program. Nu, dar alaltă ieri ne-am găsit. Nu, n-a fost alaltă ieri. Când a fost alaltă ieri? Deci, când ne-am întâlnit noi, miercuri, da? Azi e vineri. Cu găinușele, cu exact, peștele, exact, cu exact. Data, da, nu bun. Era aici, nu clar, era. Deci, pe 19, a dispărut tubul acolo de la intrare, prima casă, pe stânga. Prima casă pe stânga. Ce cu tubul ăla mare? Dă-mi pe unde o fi tubul ăla mare? Nu pot să spun nimic. Dar mașina aia nouă de pompier pe unde-i băgat? O folosește? I-a făcut ITP-ul tot? I-a pus pompa aia cu modificare? Nu știu toate la astea, dar... Am înțeles, da. Da. Bine, mulțumesc. Deci n-a știut ca polițiști niciunul. I-ați întrebat pe toți polițiștii. E în regulă, gata. Ata mai... Tomiță... Bă, ce valoare are tubul ăsta, mă, de la... L-au furat băieții și tu te-ai luptat ca un veteas. Mă, ce valoare are? O fi lanț aici? O fi de la cumpăna cu lanț? Mă, de ce să... Dragii mei, acest tub are valoare, credeți-mă. Da? Ia uitați-vă, de ce l-a furat ei, mă? Ia uitați-vă, să citim aici, da? Ani, da? Ani, da? Pentru asta e interesat cu ei, da? Ei, dacă e românul nostru priceput... Ce credeți că a scris aici? Apă nepotabilă. Cred. Și umblă un zvon că primarul, cu încă unul din prin Arad, s-au luptat să aducă tubul înapoi. Adică îl ia cu platforma, da? După ce îl ia cu platforma, îl aduce, s-a plimbat cu tubul. Dragii polițiști, deci fiți atenți. Tubul a fost luat pe data de 19. Aveți atâtea posibilități, CNADR-ul, să verificați, să-l întrebați pe primar, cine erau ăia, pentru că el știe. Dacă minte, omul, minte exact ca polițistul care l-ați văzut înăuntru. Acel polițist, un mincinos, și cum mă dă el în judecată. A venit primar.
A venit primarul, iară. E aici primarul. Iar e... E... E afacere... Uite, a venit primarul. El mă trimite pe mine la muncă. De uite, ți-ai luat ceas de aur? Vezi că uite, a venit poliția ca să te întrebe. A anunțat poliția că s-a furat tubul, că zicea că te-ai luptat cu tubul. Doamne, tot am dat pentru un tub, că da. Încercăm să reabilităm, încercăm să sprijinim, Da, de ce? Dar a fost pe platformă și cultura comunei. Dar a fost pe platformă. Și dumneavoastră, păi, ce încercați să faceți? De ce nu anunța poliția? Duceți-vă la muncă. Dar de ce mă trimiți la muncă? Duceți-vă la muncă. Nu vreau să-ți plătesc salariul ție, de-aia nu mă duc la muncă. La primăria Drăgănești. Tu n-ai casă, tu ai casă făcută. La primăria Drăgănești. Știi ce înseamnă să-ți faci o casă? Tu n-ai făcut niciodată, n-ai terminat o fundație, mă. Prin șantaj, ce șantaj, mă? Tu m-a acuz pe mine de șantaj? De unde tu am făcut de șantaj? Din ce trăiești dumneavoastră? Băi, omule, dar dacă tu zici că faci șantaj, fii atent că ești acuz de chestia asta. Nu mai ai ce să-ți cu dumneavoastră. Omule, dar unde știi tu că faci șantaj? Păi o să te trag în instanță, să vedem, ți-o vii tu că să mă stres. Mult succes! Ia auză-l, un primar care acuză, el n-are nicio treabă. Ce bă, te-a prins cu mățan sac? Ai anunțat poliția tu că s-a furat tubul, te-ai luptat cu tubul! Eu auză-mă, s-a luptat cu tubul, s-a ducă tubul înapoi. Un primar, cinstit, onorabil. El mă trimite la muncă. Am cinstit, în viața mea n-au o amendă, în viața mea. Dar eu n-am multe amenzi. Și asta nu înseamnă că eu mi le contest. Plătiți-vă datoriile, că sunteți peste tot. Unde știi tu că am eu datorii, băi, omule? Foarte bine, l-am și văzut, da? Dar cu ce trebuie l-ai văzut tu? Ia uite, mi intri în GDPR-ul, intri să vezi tu că am eu amenzi multe, da? Tu la toaletă, mergi până la toaletă. Da, mă, da, merg. Uite, primar când se duce. Da, cum mă? Nu, care e problema, da? Omule, vezi că mai jignit, dar uite tu, uite. Nu, lasă. Uite, Tomiță. Ce cu tubul ăsta împachetat? Fii sincer. Ce cu tubul ăsta? Împachetat. Nu este treaba dumneata, da? Nu este treaba dumneata, da. Bravo. Nu este treaba dumneata. Așa e, tată. Nu este treaba lumea mea. Stai acolo, de ce vrei tu? Du-te să nu faci pe tine, ei. Du-te, primarule cinstit, onorabil, că ei le-ai promis case, le-ai promis de toate. Vă dați seama, e cum o primărie, da, în loc să facă toaleta aici, a făcut acolo. Dragii mei, au calorifere, vă dați seama, a pus calorifer în cabina de toaletă. Vă dați seama, a pus calorifere, a tras țeavă, tur-retur, apă caldă, apă rece, până acolo. Și el mă trimite pe mine la muncă. De ce să mă duc să muncesc? Să-i plătesc voi salariul? Să râdă? Și că să-mi plătesc amenzile? Care amenzi, bă? Că i-am scos ultima hârtiuță de la primărie și nu. El pe asta se bazează, că n-am luat o amendă. Păi n-ai luat o amendă pentru că voi fi fost protejat. A? Să fură florile după aici, ce dă el ordine, să fură tuburile. Iar de el, că poliția nu știe nimic, nu s-a nimic, dar nu-i treaba ta, eu trebuie, e treaba poliției, da? Ia mă să vedem, îl protejează, deci cum arată un polițist local, onest, care a imediat, omul acesta este un om extraordinar. Nici nu mă interesați, celălalt care l-am filmat, uite ce elegant are. Ulei din partea dumneavoastră, să filmați așa ceva. Ce filmezi, omule? Dar de ce n-ați fost voi în stare atâția aici să faceți toaleta asta lipită de clădire? Ați băgat căldură la toaleta aia, oameni buni. În ce țară trăim? Eu mă filmează-mă și tu invers cu telefonul. Tomiță, nu mă contactai tu pe mine până să fii primar? Recunoaște! Vă filmez. Tomiță. Eu am crezut că dumneavoastră sunteți un om. Tomiță. Un om care ajutați. Mă contactai tu pe mine înainte? Dumneavoastră. Mă contactai pe mine înainte? Mi-am dat seama, v-am contactat. Nu v-am contactat. Să mor eu, cum să zicea mor tu. Să mor eu. Frumos vocabular. Deci minți, omule. Păi eu am pus dovada că tu m-ai contactat înainte. Așa. Îl săpai pe Ionică. Nu săpam pe Ionică. Păi Ionică, tu minți în halul ăsta. Ionică îngropat cu noi acolo, da? Știți foarte bine, și da? De ce i-ai făcut auditul? Da? Și dumneavoastră. I-ai făcut auditul? Păi audit, ce audit? Că, pac. Datoriile care le avem. Așa, da? Da? De ce aveți? Încercam să le plătim pentru că n-am ce să fac, da? Anul ăsta avem, n-ai făcut auditul? Curtea de conturi, am avut curtea de conturi și anul trecut. Noi am fost prieteni. Da? Noi am fost prieteni. Cine? Nu, tu m-ai contactat. Am fost prieten, nu. M-ai contactat sau nu m-ai contactat? M-a cunoscut pe mine până să vin la primărie. M-ai contactat eu pe tine sau tu pe mine? De ce minți, omule? La revedere, dar ești un mincinos. Ești un mincinos. Eu pot să demonstrez, demonstrez că tu m-ai contactat prima dată. Dumneavoastră încercați să șantajați primari, ați venit ca să vreați camere de supraveghere. Nu vreau minți. Vrea să ai tu primarii, vreau nimica, da? Vreau să nimic. Apucați ceva. Nu apucați nimic. Minte omul ăsta cu nerușinare. Minte cu nerușinare. Dumneavoastră m-ați făcut. Ce? M-ați denigrat. Cum? Da? Cum? În emisiunile alea de nota 0. Dar de ce? Te-a afectat? Te-a afectat? Ați atacat fără să mă cunoașteți. Păi tu spui că eu șantajez, tu aici ce spui, tu o să spui în instanță.
Deci omul acesta m-a contactat înainte până să fie primar și îmi dădea filmări, îmi dădeai filmări cu gunoiul, că știi că... Ați fixat acea amendă, domnule, e pot să scriu și să constat sancțiuni contravenționale? Ai mințit, omule! Nu am mințit, am scris și am constatat eu. Dumneavoastră aveți dreptul să-mi constatați măsura luată de către mine, da? Nu să constat, am contestat-o. S-o contestat. E o diferență, da. E o diferență, da. Am contestat-o. Ai văzut că ai scris la raport, da? Contestat. O să te fac de râs. Să mă tu ți-ai bătut joc de mine, da? Să mă trimiți în instanță, că te murdărei pe pantă. Uite, te-ai murdărit pe pantă, nu vrei să-ți fac eu pantă. Uite, te-am filmat. Să te da, pentru că minți, omule, că nu m-ai găsit tu pe mine acolo. Eu te-am găsit acolo. Bine. Hai. Trandafirei. Patraule, dorm, mă. Nu gogule, nu. Nu gogule, nu dorm. Hai să-ți arăt ceva. Sicrita, uite pe unde sicriu, mă, înțelegi? Intri tu cu mașina, uite, mă, aia nu-i mașina lui. Păi, aia e mașină, cunoscută aia, mă. Ia fii atent, mă, aici. Consilieri. Ce este, mă? Consilieri, iau-te. A, ăștia-s consilieri, da. Deci, fii atent, ăsta e favorizat, tată. Primăria și poliția acum. Trebuie, ăsta-i favorizat, mă. Uite, ăsta este consilier, fii atent, la Drăgănești, ceva, cred, nu știu. O fi consilier? Uite-l, mă, vezi ce înseamnă să fii polițistul, number one. Favorizat. Favorizat, mă, vinde și butălii, mă, ăsta. Uite, vinde și butălii. Deci omul ăsta e favorizat, da? Nu s-a săturat. Deci, toți cetățenii României să... Pună utilajele astea pe stradă. Deci dacă vii cu mașină, puf, intră, ți-ai rupt tot. La mașină. Fii atent că ăsta are utilajele matriculate pe Drăgănești. Înțelegi? El nu plătește aici, el e mai șmecher. Deci aici ieșit să ne vadă. Da? Puf! Ai văzut reacția lor? Trandafire! Patraule! Gogule, ce faci, bă? Dormi? Nu, gogule, nu dormi. Că zicea, era fără gogul. Înțelegi? Întreba Gogu, trandafire, patraule, ce faci, mă, dormi? Nu, Gogule, nu dormi, ia uite-i, ăștia-s consilieri, nu se știe de la ce primărie. Da? Bă, nu l-ați văzut pe trandafir, mă? Sau pe Gogu? Aute, ce înseamnă, mă, să fii cu pile, mă? Pilos. Pilos, mă. Hai, mă, că mergem la primărie și la poliție, mă, te dăm iar, mă. Te dăm iar. Ne-ai mințit cât ei. Toate astea de aici. O fi de servici, mă? Cât e mașina acolo? Dar cum are, mă? Are și ieșire. Asta e și tot a lui? Nu știu. Da, dar atenție, în declarațiile de avere, să vezi ce minciuni. Ce? Bă, dar nu sunt în declarațiile de avere pe Drăgănești, nu le găsești toate. Nu sunt toate. Numai al lui. Deci o firmă care execută o lucrare de canalizare în această comună, angajați o parte dintre ei în stare de ebrietate. Dar nu discutăm, este modificat, există modificări la ordonanță și nu le-am făcut noi. Nu noi le-am făcut. Ce facem? Nu, auzi? Dau un telefon. Ce s-a întâmplat aici? Că aseară ieri a fost scandal. Știi? Nu, discutie la un primar. Cu acolo? Deci dacă eu v-am dat formula de adeverință, trebuie să fie cu el și... Nu intră, da. Nu intră, salut. Primarul e aici? Nu, a plecat, a zis că vine acum. Când ne-a văzut că am venit. Vine imediat. Da. Noi suntem consilieri, am adunat toți consilieri de la PSD. Am înțeles, și vi se pare normal? Nu se pare, domnul Nicu nu are treabă, nu am treabă cu el. Problema lui vreau să vorbim. Cine-i domnul Nicu? Domnul consilier, nu are nicio problemă. Vi se pare normal, domnule? Ce se întâmplă în comuna dumneavoastră? Am înțeles, dar vi se pare normal? I-ați văzut cum lucrează, fără parapet, fără nimic? Dacă moare un om, să vă gândiți bine, toți care sunteți aici. Pentru că să vă dau pe mâna poliției, pe toți. Pentru că nu vă nu respectați niciun fel de normă de protecție a muncii. Să trăiți, să trăiți.
Da. Nu, peste tine da sau peste cine da? Peste mine. Cu mașina? Da, cu mașina. Ai aflat ce ne-i firma? Da, acum, ne dă acum, ne dă informații. Da, da, da. A spus că mai durează până ne dai informații, că trebuie să ceară solicitare. Cum mă, pentru că ei trebuie să aibă, să e publică. Nu știe cine cu cine lucrează, lucrează trei oameni. Băi, era un stare de ebrietate. Da, toți, toți. Și poliția ce-a făcut? Zicea, a venit mea la mie. Așa. Și-a plecat. Poliția a făcut. Sau nu, haideți să nu vin. Nu, că nu mă lasă. Eu vă, cum e, dacă vreți, iau o coală albă și vă trebuiesc să reprezentăm. Ia, întreabă, da. Da. Așa, am plecat la spital, în primar a dat ordine din nou, ca să facă strada, să o acopere, să o curețe. Seaba aia care a sudat-o, a acoperit-o? A pus balize, a luat părântul tot pe stradă. N-a pus nimic, nici disip, nici nimic. Oamenii veți s-au întors, toți oamenii care au fost agresivi și ne-au bătut, s-au întors la fața locului asistat în primă. Cum e, doamne, să mai fură flori pe aici? N-am mai pus. Ați... Doamnă, s-a furat. Am înțeles, dar s-a furat. Ei, eu dacă veneam și le luam, nu era furt. A, trebuie să vă dea aprobare, domnul primar, când vine și... Împăratul. Eu vă cer... N-auzi, împăratul. Da, împăratul. Nu, hai să facem altfel. Legea spune să nu fie mai mult de 16 persoane într-o cameră. Nu, dar de ce nu mergeți undeva într-o... Afară. Uite, suntem foarte buni și bolnavii. Să fim afară. Afară, da, da. Afară, pentru că e clar. Ce-au dat scuz? Nu sunteți transparenți, oameni buni. Nu sunteți transparenți. Sunteți mai mult de 5, 10, 15. Nu sunteți transparenți. Și vă vom face plângeri penale. Pentru că asta apărați drepturile cetățenilor. Ia. Oamenii lui cu buduroiul, care a furat buduroiul, a furat cu toți. Haideți mă să vă arăt buduroiul. Da. Hai să vezi că e spre reabilitare buduroiul. Le buduro. Miau, mereu am făcut, m-am uitat aici la el, înțeleg? Eu, Pavel, a început să... Uităm, ăsta este acum la reabilitare, fii atent. Să reabilitezi le buduro. Există un film, înțelegi? Totul pentru sport, dragii mei, uitați-vă. Bă, nu știm, el când a fost furat, ci la prima dată a spus că s-a luptat cu tubul. S-a luptat cu tubul. Acum nu se mai luptă cu tubul și l-a adus la reabilitare. Dar cum a făcut el hotărârea Consiliului Local? Nu-i din banii publici. El a fost transportat fără banii publici. Deci, dragii mei, puteți să luați flori, tuburi și imediat... Bă, dar l-ai văzut cum mințea? Da? Bă, cum omul ăsta, cum n-are obraz și el? E primar, totuși. O să-i primar, Tomiță. Nu se poate ca el să fie primar. Cum a zis poliția? Am întrebat de zic, cum să te vadă cu primarul? Cine-i primar? Și zic, domnul care era lângă dumneavoastră, ăla primar? Și cine s-a prezentat că e primar? Da, hai că... Eu îndemneam cetățenii pe omul ăsta, fii atent să-l voteze. Serios, pe el sau pe unul care era pe aici prin primărie, de zicea că m-am eu bine cu el. De ce nu te-au ales cetățenii primari? De ce? Da. Pentru că au ales altceva. Am văzut că ești bogat, că ai o vilă mare de 500 de metri pătrați. Așa ți-am văzut. Mulțumesc. Am văzut că ești bogat, ultra bogat. Când să se facă și el bogat, bă? Nu l-a votat lumea. A fugit-o, ai văzut? Mi-am arătat acolo tubul, înțelegi? Mi-am arătat. Da, mă, du-te acolo. Da, mă, e reabilitat, mă. E reabilitat. Ia uite, începe să lasă. Cine? Dragomir, care m-a dat afară, că a zis că nu dau eu ordine la el în primărie. Păi nu, tu nu i-ai spus, nu da de ordine, ei ți-ai spus un punct de vedere. Că iau COVID de la dâns și să ieșim afară să discutăm. Dar de unde știi tu că au COVID oamenii aia? Nu au fost testați niciun. Păi vezi. Dar stă mai multe persoane. Dar n-ai grijă, nu pune mâna pe el, că este sub reabilitare. A început băiatul să se comporte frumos, nu, să plimba nemernicul de tubule, le buduro. S-a dus și el până la araș înapoi. Băune, să fii plimbat. Unde te-ai plimbat, mă, nemernicule? Și a fost pre-reabilitat. Îți dai seama ce deștepți? Aia e cu căldură, fii atent, cu calorifere acolo.
Ieși tu din primăreală, înțelegi? Te duci, faci căcăți acolo și apoi te întorci. Când putea să o lipească aici, mă, clădirea asta, mă. Undeva, mă, unde era să aibă acces, că avea acces. Deci, tubul e la reabilitare, a făcut o plimbărică. Îți dai seama ce tub deștept ăsta? Da, dar noroc că s-a luptat domnul primar să-l aducă înapoi. Nu domnul primar. Un cea-cea-cean s-a luptat. Prima dată a spus că s-a furat. S-a furat, da. S-a luat. El n-a știut și s-a luptat să-l aducă înapoi. După ce s-a dus un polițist, unul după prin Găieș la el s-a dus acolo, unul cam așa, a zis că nu, domnule, l-am luat pentru reabilitare. Păi dar tu n-aveai hotărârea Consiliului Local. Înțelegi? Urmește acum. Urmește. Să ne zică. La voi ce a făcut? Că am văzut, când am văzut aseară, de exemplu. Te-a lovit și pe tine? Nu, pe taică. Și pe mine m-a lovit, dar o să merg la spital să scot certificat, la maxilar și la tot. Eu o să. M-au tăvălit pe asfalt și așa, dar agresiv, mă? Dar ce nu le convene? Patronul de față cu primar a vrut să mă bat. Și nu cred. Și stai un pic. Și nu spunea patronul ăsta, spunea el că... Nu, eu l-am, mă, de la Dumbrava. Nu de la Dumbrava, de la Ciupelița. Sau... Că ne-a oprit noi la el așa. La poartă acolo. Nu, la el ne-am oprit la poartă. El e că l-am văzut. Soția a zis că e de foc la casă, dacă vine după mine la spital, o oprește în trafic și rupe picioarele. Da, domn primar i-a spus, nu-i asigur că fata nu plătește nimic pe drum și omul respectiv i-a spus că nu te asigur de absolut nimic. Eu nu pot să răspund. Și omul respectiv, domn primar a spus că... Domnul fost consilier, ciobitor de club. Hei, sunt flori pe aici! Domnul! Am întrebat-o pe nevastă sa. Am întrebat dacă se mai fură flori pe aici. Da, mă. Da, fii atent. Da, mă, dar nu mai sunt, sau de alea sunt. Nu, mă, tot din alea, mă. Tot așa, mă, tot din astea, mă. Tot, mă, tot. Iar. Deci, iar au plătit bani mulți, înțelegi? Drapel. Uite, mă, nu mai e invers, fii atent că nu mai e invers. A? Nu, mă, le-a pus, înțelegi? Unde a fugit, mă? A fugit până la Brăitaru. Exact ce mi-a spus și poliția locală. Ieri când i-am spus să-mi sprijin, să mi asigure sprijinul, că sunt bătut. Trebuie să fug la Brăitaru, că a zis domnul primar, să ia tara la mașina de gunoi. Să ne păcălește aia cu gunoi. Și înainte și după. Și cine lua tara? Polițistul local. Păi și ce, el are în competență chestia asta? Da. Și pe domeniul public a zis că el nu poate să amendeze oameni care lucrează la drum. Inclusiv domnul primar, ce vreți să... Poliția națională, poliția rutieră... E ședință mare la oameni ăștia aici. Cinstiților! Au competență să măsoare cantitatea de gunoi. Dacă vi se pare normal ce se întâmplă la voi în comună, înseamnă că vă meritați soarta. Aveți un interes, înseamnă. Stai un pic. Deci pe el le interesa mai mult analiza activității lui. Da, unde? Da, analiza rezultate obținute. Iar analiză. N-a făcut. Adică, de ce să vă sancționeze? Nimeni. După ce eu am plecat de la fața locului, ca să merg la... Și diverse ce? Să-mi dea îngrijiri medicale la cap. Domn primar i-a chemat pe toți porți. Avem curajul să ne spunem în vedere. Și acum am acolo? Deci n-ai voie, la asta n-ai voie să te exprimi. La spital au stat toate acolo și... Uși! Hai și tu pe eu! Ia uite-te! Cum ai luat permisul? Pe șmechereală? Da, mamă. Păi uite că trecere aici! Și nu e destul loc! Cum? Tot-o mai fată după trecere! Păi stai pe trecere! Nu e nimic! Ce treabă are ea? Nu e nimic! Democrație, băi, frate. A, iar ea. Așa și-a luat ea permisul. E din aia. Cum vrea. Ia uite, ți-a pus și două treceri aici. Da. Cum ți-ai luat tu permisul? Pe spagă. Are treabă de atenție, frate. Are, da, e... Pe relație. Hai. Uite-mă, îți rog gâsul pe aici. Sparge gașca acolo. Ia ducem la cunoștință polițistului local, că sunt gunoaie multe.
în la Bărăitaru. Ia. Vezi, iară vă varsă gunoaiele aici la voi, oamenii ăștia. Iară vă aduc gunoaie, multe. Și-au luat amendă 100 de milioane, 100 de mii de lei. Și ei duc, gunoiul îl duceți la descărcat? Da. Tot aici? A, da, nu-l mai duceți aici? Mai au puțin și ajunge la poartă. Deci rămâne pentru mâine, da? Da, da, da. V-a dat salariile, băieți? Da. Vi l-a dat? Că noi am făcut adrese către ei, să vă dea bănuțe, că voi munciți pentru ei, că... E așa trăiesc ei cu impresia, că voi trebuie să munciți degeaba pentru ei. Deci nu voi sunteți de vină că duceți acolo, că primiți de la șefi. Nu, tu îl duci unde te trimite, că ești angajat. La DMD-ul. Păi, dar unde-i DMD-ul? La Boldești? Nu, sau? la centură. Unde e pe centură? Stânga, la Petrom, acolo, a, pe la Telea și pe acolo. Și pe la poarta 2, pe acolo. Și acolo ce este? Iar stație de sortare, ce? Da, da, da. Eu o zi, bă, trebuie vizita și acolo. Da. Vezi că în Bărăitaru și Drăgănești se aduc iar gunoaie, mormane de gunoaie. Iar, deci în Bărăitaru e stația imediat încolo spre pădure, iar la Drăgănești în spatele căminului. În spatele căminului, morman de pământ și gunoi cât cuprinde. Noi am anunțat poliția locală. Da, da, da. Hai. Am venit cu ace, mă, să-ți prezint tubul, mă. Tubul care va fi reabilitat și trecut în Consiliu acum, mai nou. Înțelegi? Și poliția bate de-n palmă, inspectorată de poliție, Prahova. Băi, Milițescule, mă, te-ai dus tu la București. Uite, mă, iară la proteja, mă, iară. S-a luptat cu tubul, mă. Îți dai seama, tubul când l-a luat acolo, mă, făcea tubul, înțelegi? Și ce mințea el la ce... uite, fii atent, îl stropește cu apă, să nu cumva să... El cât să răcoare, să încinge tubul, înțelegi? Fii pus pe palet. Când vine la toaletă. Da, uite aici e toaletă. Fii atent, ia și pus asta, uite, zice, va fi tubul, va fi reabilitat în 24 de ore, din 7 zile. Înțelegi? La cântărit, la... Nu, că e o reclamă din asta de... Să vinde cascaval din ăla de pământ. Da, asta a fost domnul Arpaș. Deci ăsta e tubul care el l-a băgat în Consiliu, ci că nu știu, un zvon. Astea sunt fluori din alea care se fură prin comună. Sunt rigurosă. Ordin. Ordin, să nu mai interdicție pe stradă. Atenție că cu ochi pătit, îi făcea ăsta lui Rândălescu, ochi pătit. Ce a zis, mă, interdicție? Mm-hmm. Interdicție, nu mai e voie. Înțelegi? Deci îți dai seama, fii atent. Oameni harnici, ia fii atent, fii atent cei pe primărie. A început să crească bruienile. Neam-neau. Miau-miau. Am văzut că merge pisica pe coama acasă și își ridică coada. Miau-miau. Își ridică coada pisica. Florile. Nu mai sunt, mă, din alea ornamente? Da. Nu mai sunt. Ha? Alea costă bani. Costă, nu costă. Costă bani. Costă bani. Miau-miau, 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 miau. Cum vorbiți de că sunteți domnul Ioan? Cum? Domnul Ioan? Geană. Geană? Da, da. V-am urmărit pe toate. Foarte bine. Votați-l! Votați-l iară! Unde e? Nu știu. A fugit? Iar fuge? Dar de ce nu-l lăsați din pace? De ce nu-l lasă în pace? De ce-i fac eu ceva? Nu știu, dar îmi place că umblă cu un cadru. Și eu gunoaiele astea le aduce la voi. Îți place? La Gherghita? Tot gunoiul din România la voi. La Gherghita? Nu, la Bărătară, vezi? Dacă... Sunt în Gherghita. Cum? Sunt în Gherghita. Păi, te-l aduce aici la voi. Ia, ascultă, îmi pare bine. Am și eu ceva pe acolo de... Da? Nerezolvate ca să le rezolvă. Te supără Nikita? Că e băia bun. E băia bun Nikita, sunt prieten cu el. Așa. Dar e alții care trebuie. Iauzi, și trebuie are și el căței? Are și căței, dar... Aici în comună sunt motari. Ha, motari. Motari. Puteți să-mi lăsați un număr de telefon să... E public. Dacă intri pe Facebook la mine, îl găsești acolo. Păi și ce, dacă mi-l dădeați acolo și vă apelam să vedeam că e adevărat. Păi notează-l, hai. Nu... La afacerea lui. Românul. Paor. Bună ziua! Acumulatori auto țineți? Nu ține. Nu ține, nu ține. Opa, eu. E drumă. Nu am nimic, nu am drumă. Ia stai, mă, să-i filmăm noi firma.
Dacă... Să vă vadă lumea, vă fac reclamă gratis. Uite, l-am și pe stângul și pe drept. Pe ce, ți-am intrat în curte la tine? Păi nu, dar de ce primesc proprietatea mea? Proprietatea ta care e? Cu... Nu, ai program acolo, e cu utilitate publică. Nu e cu utilitate publică? Băi, eu cred că nu sunt la 112. Nu cred eu că tu ai tu pe ăsta. Aude, bă, ce cotezi, fii atent că sună el la 112. Ia să te văd. Hai, vă rog, să mă pun în mișcare, că să mă pun în mișcare, ești polițist? Ce ești, zici tu? Nu mă deranjează, domnule. Să fii sănătos. Da, mă, omule. Au, ce atitudine ai tu aici? Tu v-aș mai sunt la 112? Fugi, mă, de aici. Ia să vezi că o să ai vizite, fii atent. Vizite frumoase o să ai. Fugi, mă, cu șmecherele astea în capul vostru. Da, au, ce înjură el acolo. Educatul. Da, partener Autonet. Auto-l arătesc cu de-aia, mărăia el ca să nu-i filmă mare. Și service, își face service. El nu avea autorizație atunci de construire. Le-a făcut acu de curând. Cum? Dacă filmezi din curte. Așa, uite, că filmez. Filmez, așa, ce? Dacă filmezi ce? Tot ce ai zis tu, ce? Hai, bă, fii serios, cu sunt sătul de voi ăștia care vă dați voi așa. Păi filmează-mă, mă, că eu nu pot să-ți interzic, înțelegi? Da? Când v-ați luat voi autorizațiile astea? Care autorizații? Uite, la clădirea asta, la aia, la ta. Ca să-mi dau explicații de-astea. Păi o să-mi dea, mă, instituțiile statului, mă. Nu poți să dau explicații de-astea. Instituțiile îmi dă, mă. Tu te la instituțiile în care vrei. Nu te vezi, vrei să-ți aduc ție să vezi autorizație tot de comun? Nu vreau, că mi le dă instituțiile. Îngățu-mă-te de aici? Băi, băiatule, tu când mă jignești pe mine, tu o să iei amendă, mă. O să iei amendă, mă. Ia uite-l. Sunați în absență, da? Îngăți-mă-te, auzi? Las că te dau pe mâna poliție să-ți dea amendă. Asta e educația lui. Asta e educația lui. Ginersul, cine e ăsta? De la Argeș. Care și acolo... prin procurorii sau procurorii să sancționează. Ce tare! A ajuns în ce... Aia, pe ea, a fi fugit, nu știu, da, zic. De așa. Camerele alea, spuneți dumneavoastră, nu? Sunt niște camere. Ia, dă-mi să notez mobilul cu numărul ăsta. Ia, haideți să vedeți. Uitați. Dumnealui a spus că... Dumnealui a spus că s-a furat tubul. Am eu declarația, vă arăt, da? Ia uitați aici, asta este patrimoniu pentru mine, da? Așa, dar tubul, de ce l-au luat pe ăla, l-au pus pe ăsta? Să nu cadă cineva în el, da? Și ce s-a întâmplat? Trebuie vorbit cu domnul primar să vedem cum a ajuns, dar a făcut. Văd că a pusat, într-adevăr, ăla era mai... Doamne, pe data de 19 s-a furat. Asta n-a fost luat, pentru că el confirmă, acum vă dau ca să ascultați, așa. El spune, m-am luptat să-l aduc înapoi că s-a furat tubul. M-am luptat. Deci înseamnă că el a anunțat poliția. N-a anunțat-o. Deci, înțeleg că ar fi fost o sesizare de furt de așa ceva. N-a făcut, doamnă, acum am făcut eu, e prima dată. Este prima dată. Ia să vedem noi. Vedeți, o să spună că are hardul stricat. Ia să vedem noi ce imobil are ca camere. Dacă se vede sau nu se vede. Dacă se văd camerele. Unde sunt camere? De imobil. Ia uite, nu mai sunt. Uite. Uite, o cameră acolo, da? O cameră acolo. Ia uite aici. Da? Faceți adresă. Confort 301/2012. Bine, dumnealor nu are nicio treabă. Nu are nicio treabă cu dosar de evaluare. Faceți adresă și luați... O să vedeți că să, da, o să zic la, că... Da, practic, domnul primar ar fi depus o sesizare cu privire la... Asta trebuie verificat. Da. Dacă a depus vreo sesizare cu privire la acest fur de tub. Adică da, când? Păi nu, că dumneavoastră v-ați exprimat în felul că... Că? El ar fi... Nu, n-am spus că el este autorul. Nu. El a spus, într-un că, fel omul, sau... da, așa? Că omul, da, că omul... E posibil să se ducă să vorbească cu oamenii, să șteargă imaginile. Nu, dar ce a zis de tub mai devreme? Că tubul l-au pus ei. L-au pus ei, da. Și că, și că tubul a fost furat. A fost furat. Așa a declarat omul, că a fost furat. Așa. Și că s-a luptat foarte mult să aducă tubul înapoi.
Mă, data de 19 s-a întâmplat. Ceea ce vă duce pe dumneavoastră că? Cu... la ideea că, că domnul primar ar fi făcut acea chestie. Eu n-am spus că primarul, când nu am dovadă, vă spun, nu-mi băgați vorbe în gură, eu v-am spus, primarul cunoaște destul de bine situația despre acest tub. Pe data de 19 a fost. Nu, eu nu l-am spus, că n-am nicio dovadă. Da. Da, deci bă, a fost în loc. Nu faceți un proces ca să se facem, așa. Ia uitați-l. Au venit ca hoții. Ia uitați-l, să văd urmele, da? Da, sunt niște urme de aici. Să văd urme, e aceleași urme de roți ca și la primărie. Deci ei trebuia, dar polițistul local nu știa nimic, nici un polițist local nu știe nimic despre chestia asta. Dacă alte tuburi, da, bine, trebuie să vorbesc cu domnul primar, că vedem pe raza comunii, mai sunt și alte tuburi, nu mai sunt. Nu, asta, haideți să vă explic ce s-a întâmplat. Ia spune. O rudă sau cineva de aici s-a autosesizat și le-a spus așa, ce ați făcut, mă, uitați urmele, da? Pe aici au venit, da? Ce ați făcut, m-ați luat ăsta, da? Bă, aduceți-l înapoi că dați de dracu. Și s-au speriat, tubul plecaseră spre Arad. Spre Arad. Deci, el, omul respectiv, a spus că l-a văzut pe primar cu încă un domn de la Arad. Aveți idee cine este persoana respectivă ca să mi-l indicați măcar așa sau nu știu ce date dețineți despre el ca să nu putem să împărțim, nu putem să împărțim banii, că chiar vă dau tot. Păi nu că e vorba de ce? Că ne dați tot, dar acum ca un să... cetățean bun ce sunteți și care da, iată cetățean bun, că omul cetățean bun, ia uite-l ce a făcut. Mi-a dat amendă, că m-a găsit acolo, el nu m-a găsit. A fost constatarea dânsului. Ce constatare? A mințit cu nerușinare. Cu nerușinare a mințit. Uite, poliția locală, uitați-i. Sunt mașini cu... Vân pui cu goarna și cu fierve și nu se va iese, facă, nu iau, nu-i văd. Ia să vedem ce ne citește ca să semnăm. Nu vă citești nimic. Nu? Proces verbal trebuie făcut. Proces verbal că nu se termină intervenția, domnul Jean. Bine, domnule, hai. O să mai merge și la primărie. Uite, s-a murdărit pe pantofi. Cum de... Merg la primărie, da? Sau nu mai? Ok. Haideți să căutăm paletul. Paletul cu tubul care a fost luat. A fost tubul luat. Uite, banane, nu zici că este. Păi aici, pande. Ce-i faci, mă, cățelule? Ia să-l căutăm. Să căutăm. Uite acolo. Ia, pe unde ești tu? Tubule! Ia uitați-l. Cum l-am pachetat ei. Ia uitați-l. Cum l-au furat. Deci pe palet, tot, ia uitați-l. Deci au început să fure oamenii aceștia. Ce a făcut? A început să fure? Nu mă împing, te rog. Da. Ia uite. A început să fure? Păi bine mă, să fură aici la voi. Auzi? A început să se fure? Ce cu tubul ăsta? Unde îl duc ei? Nu știu. Ei, de la intrare, de intrare. Deci eu acum am intrat în program. Dar fii atent ce s-a făcut, s-a întors din Arad? Nu știu. Ăsta este un tub. Da, cred că e la bani. Da, istoric, atenție, de fântână. La intrare în Drăgănești, da, s-a luat tubul. Dar văd că i-a îmbalat, ambalajul... Băi, omule, îți dai seama, să fură, au început să se fure, să facă afacere acum. Deci... Tubul ăsta... Da? Tubul ăsta, uite, e un tub, hai să ți-l arăt, să-l desfacem, că ăsta nu face din partea, de la primărie. Asta sunt șmecheriile, astea sunt șmecherii. Deci tubul acesta a fost jmanglit de un cetățean străinez, adică undeva de prin Arad. L-au luat acum, pe data de 19, da? S-au chinuit două mașini, parcă am văzut și o mașină motanească pe acolo. Da? S-au dus undeva prin pădure. Dacă i-o fi filmat cineva și i-o fi înregistrat și ce a făcut ei acolo, nu știu. Aș manglită tubul de la prima casă când intri în Drăgănești, în Meri. Da. Pe stânga era o fântână. Da. A pus un alt tub. Și ei acum vreau să-l vândă. Are valoare istorică, are valoare. Da. Deci ia-o-te-l. Nu cunosc. Ia-o-te-l aici. Da, se vede că e vechi. Ia-o-te-l. Deci se vede că e vechi. Ia-o-te. Adică se vede că e foarte vechi. S-a pus botul la chestii din astea, da? Ei, l-au pus pe palet, băieții. Da. Și l-au șmanglit, l-au furat. Că ăsta nu este cu procedere. După ce li se strică lor socotelele, miau, pufoșenia mea, da? S-a întors tot bună. S-a întors. La primărie. A fost recuperat cum ar veni. Recuperat. Și ei acum o să-l monteze la loc frumușel.
ca, da, de unde a fost ridicat. Eu cred că astăzi când mă întorc, eu când mă întorc, da, trebuie să mă întorc, ei o să aducă tubul ăsta, cum îl vezi, da, cu tractoreața, să-l pună la loc. Să ia scârboșenii aia de tubulez acolo, da? Da. Și să-l pună pe ăsta, să facă pe ăsta. Ia uite, ia să vedem noi cine e ăștia, că uite ce l-au, ce l-au împachetat ca lume. Uite-le, ia fii atent. Uite, uite, uite aici. Apă nepotabilă scrie, fii atent pe roșu. Da. Așa e în România, da? Deci primăria Drăgănești are un nou primar foarte priceput. Înțelegi? El nu acceptă așa ceva, să se fure pe comun, pe raza teritorială, uat, Drăgănești. Cum de face că poliția locală nu știe? Aici e problema. Deci, eu vorbesc numele meu, am fost în concediu la 2 zile. Serbii. Dar cine a fost ieri? Ieri nu, pe 19. Cine a fost pe 19? Nu știu, mă uit în grafic și vă spune. Că eu am o fi început... fost trandafir? Nu știu. Aia? Nu știu. Că l-am filmotat pe trandafir, să-și ia și el la menduță. Am înțeles, dar... El are utilaje în Dumbrava. Mi-a spus la poartă. Dar așa, nu, lui dă în Dumbrava și înmatriculate la Drăgănești. Dar cine ești? Ia să vedem noi. Cine e ăsta? No, astea sunt aici de cereale, aici, da. Hai, dragii mei, cum se fură în România? Foarte simplu, te uiți, pui ochiul, da? Dar voi aveți din ăla cu ghiare? La al primăriei, nu. De unde a venit fratele ăștia? Uite ce, ăștia sunt ca mafioții. Dar nu au camere pe aici, că se zice că au camere, dar ei se ferez de camere. Am mai discutat noi. Se ferez, deci acum le-a funcționat, nu le-a dat drumul? La cele, nu. Deci acum? Deci nu funcționează camerele prin comună? 2-3, acum, la momentul ăsta. A, deci firma e plătită degeaba din banii publici. A, uite cum să fură tubul. Deci au venit băieții să fure tubul. Da, mă, frate, vreau să-l văd. Eu vreau să-l văd. Asta nu este tubul primăriei. Ăsta e furat. Vreau să-l dăsta să-l văd. Deci ăsta a început să... Sau cine a început să fure? Și poliția nu știe? Pe cum? Vreau să-l vedem. Da? Adică... Când se fură ceva... Bine, măi, nea, miau, miau, miau. Ia uite. Deci, aia, vrei să vezi și imagini cu voi? Păi, o să vedeți imagini și cu voi. Cu hoții. O să vedeți, că vreau să-l văd. Asta-i tubul, nu? Tu văd aici o chestie din asta, da? Asta nu este al primăriei. Primăria n-avea așa ceva, da? Uite-l. O să pune poliția pe voi. Poliția, poliție, da? Să vedem cum furați, mă, voi. Florile le furați, cum vreți voi. Tuburile, ați început să furați tuburile, mă. Ha, mă, ce dracu, furați tuburile, mă. Ia uitați bijuteria. S-au chinuit, dar știți, s-au chinuit băieții. Să vedem cine l-a mardit. Ia uite-l cum arată tubul. Dragii mei, oamenii aceștia au început să fure, da? Sau să-l ia, nu știu, e al lor. L-au făcut ei. Deci, tuburile acestea, vedeți că au valori foarte mari. Valori mari, mari, mari. Sunt cetățeni care se ocupă numai cu așa ceva. Deci, cei care aveți tuburi, repet, din piatră, deci neamul meu numai așa ce-a făcut. Corect, Geană? Da, da, am avut. Da? Deci, tot ce înseamnă de morminte, ce înseamnă de cruci, ce înseamnă de fântâni, da? Noi suntem aia. Eu știu ce înseamnă un tub din ăsta. Cum l-au furat? Uite, paletat, împachetat, luat de acolo, de-l meri, de unde am dat prima filmare, pus pe palet, a adus alt tub, au premeditat, s-au întâlnit ca hoții, adică un jeep de arat. Bă, vreți să vedeți imagini cu voi ce ați făcut? Vreți să vă auziți cine sunt și ce ați făcut? A, da? Ați început să faceți afaceri? Da, e tare, mulțumesc frumos. Ba, să-i lăsa, să-l vadă. Să-l vadă că o să pun poliția pe ei. O să pun poliția pe ei. Să-i spui lui tovarășul primar că s-a găsit. Sănătate! Mi-au furat tubul. Dragii mei, primăria Drăgănești, cinste și onoare. Aici avem un nou primar care o să ocupă de prostii. A început să dea gir. Ai relații? Pe la Arad? Filmez acum ca să am probe. Vezi, ești în misiune acum? Sunt de serviciu. De ce n-ai girofar la prinse când vin cu face? De ce? Păi așa trebuie urgență? Să l-ai când ești în misiune, da. Era vreo urgență? Da. Nu mi s-a spus. Uite aici urgență. Încearcă cineva să-mi facă să creeze o stare de temere, vezi? Adică? O să cer ordine de protecție de la Ploiești la judecătorie. Da.
Asta este amenințările primăriei, vezi? Nu știu. Ba da. Uite-le. Vreau și un echipaj de la Poliția Națională. Nu știu dacă e amenințat. Eu văd o poartă dată jos. Omule, eu sunt prietenul lui Hari. Ai înțeles? Eu sunt prietenul lui Hari. Bun. Și aici încearcă să mi se creeze o stare de temere. Asta este, vezi? Uite. Acu' e poarta asta de aici. Asta a venit cu ea pentru că, uite, acolo e poarta. O vezi? Nu ia vecinul romul. Uite aici, adu. Vezi? Nu e poartă luată de aici. Uite. Aici e poartă? Este poartă? Este. Nu-i pusă de mine, omul. Eu asta am fost la serviciu. Și cine vrea să facă de-astea, n-o să, o să mai facă ei, cred. Da? Treaba lor. Vezi? Cum e la cunoștință treaba asta? Vezi? Asta a fost adusă de cineva. Nu-i. Uite, acolo e poartă, acolo e poartă. A fost adusă. Ai dat telefon la poliție? Nu, poliția locală cheamă și face treaba acum. Nu, ai dat telefon la poliție? Nu, eu aseară am fost la serviciu, eu acum vin de la muncă. Astăzi ai dat telefon la poliție? Nu! Îi dai telefon la poliție că ei s-au vii cu o reclamație la poliție pentru că e distrugere. Ce, ce mi-a răspuns mie aici, da? Da. Se cercetează, îți face dosar penal și asta e. Da. Vezi? Văd. Deci dacă vrei să faci ordine în Drăgănești, ți se aduce amenințări. Nu? Pentru că de ce, omule? Că vrem să avem o comună curată? Vreau și eu să am gaze aici? Dai famă ca să am și o gaze aici. Vezi? Da, primarul să laudă că a băgat gaze. Unde sunt mă gazele? Uite că aici nu am, eu nu am gaze. Asta mi se pare, nu știu, nu, nu știu. Asta mi se pare aici că se creează o stare de temere, o vezi? Dar sună să vină un echipaj, nu sună la poliție, vezi poliția comunită. Păi sună la poliție, că e problema ta. Unde să sună? La ce număr? Poftim? La ce număr? La poliție, spune la un... Păi n-am număr de la poliție, de unde să-l iau? Nu sunt la 112, frate, că mi-au amendă. Am venit la muncă. Îmi iau amendă, că nu e urgență, n-am viața. N-am viața pusă în pericol, văd că... Și ce faci acum? Au pus să sun la 112 ca să-mi iau amendă. Nu-i viața nimănui pusă în pericol. Atunci nu, faci o reclamație și te... La cine s-o fac? La șeful de post. Care șeful de post? La domnul Radu, Gabriel. Păi nu e aici. El e la Dumbrava, la Valea, unde e? Nu e la Valea? Nu. Da unde? La Drăgănești. E aici, el acum? Nu știu dacă e acum. Păi nu este, spun eu că nu este. Uite, vezi? Asta aici nu e decât... Uite, să creează starea de temere din partea primăriei. Eu așa cred. N-avea cine să nou, n-avea cine să vină, omule, n-avea cine. N-avea cine. Uite, poarta la vecinul e acolo, poarta la vecinul e acolo, o vezi? N-a luat-o de aici. Poarta nu e de aici, a venit cu ea. Eu nu te contrazic. Ai înțeles? Vreau să știu și eu. Când o să înceapă să meargă camera din Drăgănești? De ce nu merg camerele în Drăgănești? Asta nu pot să spun. Dar cine poate să-mi spună? Primarul? Da. Ce primar avem noi aici? Nu avem primar. Noi nu avem primar în Drăgănești, frate. Și ce faci? Nu-i la cunoștință nimic acum? Păi da, la cunoștință. Cum? Văzând cu ochii așa? Da, și ce vrei să... Văzând cu ochii? Păi ești polițist local? Da. Cu ce te ocupi? Ești nu cu ordinea publică? Și ce vrei să-i fac acum? Bun, omule, te iei... Vrei să iau porta cu mine? Omule, iei bani de aici în Drăgănești? Da. Iei salariu? Da. Păi ce le-i? Cum pe ce? Pe ce? Că eu văd că nu faci nimic. Pe ce vrei să-ți fac? Bă, nu constați nimic, adică nu... Nu spune poarta la loc. Nu trebuie, lasă acolo, că aia rămâne acolo până vine poliția. Pe vreau să știu și eu. Poliția, acum, cum îți... Bun, ai venit aici, ce faci? Cum ce fac? S-am constatat, da? Așa. Pus să... Cum păi de ce ai venit încoace? Păi de ce ai venit? Că nu înțeleg. Pentru că m-ai chemat. Păi nu m-ai întrebat de acolo, bă, de ce vin? Eu te spuneam de acolo, bă. Nu să-mi spui, că dacă era, îmi spuneai de acolo. Bă, omule, cu ce te ocupi tu aici la Drăgănești? Băi, omule, las că n-are rost să mergem. Nu, pleci, nu? Da. Păi ce nu? Deci nu închem poliția, eu nimic. Stau să mă cer cu tine. Eu n-am număr de la poliție, cum fac? Dată că am observat aici, ai să sună la poliție, nu mă. Eu n-am sunat la poliție, omule, am venit la tine. Am învățat, da? Ți-am spus ce ai de făcut. Deci pleci acum, nu? Poftim? Acum pleci? Da. Păi și de ce mi-ai venit? Vrei să-ți pun poarta? Nu-mi pui poarta, mă. Păi și atunci. Dar de ce pleci? Păi dăm numărul la poliție, frate, că nu l-am. Măi, omule, dă măcar numărul de la poliție, că n-am număr de la poliție. Eu unde sunt? La mama. Nu sunt la 112, că îmi dă amendă. Nu mi s-a pus viața în pericol. Da. Scrie-mi pe ceva, că n-am pe ce să scriu. Nu știe domnul Hari, de ce nu? Nu, măi, frate, n-are treabă, Hari, ce fac eu acum? Deci poliția locală nu are treabă cu ce e în jur? Nu, pentru că e distrugere. E distrugere. Și nu ai treabă cu ce e aici. Nu. Hai, o vende. Bine că măcar mi-a pus poarta, știi, să nu-mi intre ceva acolo. Nu, nu e bine așa? Da, ca să nu-mi intre cineva.
Deci de-aia număr camere de răgănești ca să nu cumva să se vadă cine vine cu mașina, cine trece. Dar nu vi s-a spus și vouă când se repară camerele astea, când, nu? Dar voi nu întrebați, nu faceți și voi acolo, bă frate, număr camere de răgănești. Nu e mai bine pentru voi dacă ar merge? Dar nu răspunde, nu. Nu sumă la unul unde gândeam amendă. Să acuzați că eu v-am speriat colegii. Eu nu sunt babau. Sunați că sunt angajat. S-a speriat colegii, mă. Bă, așa ceva n-am mai auzit. S-a speriat colegii. Dragii mei, ia uitați un brad argintiu. 1. 2. Păi, polițistul. Polițistul local. Uite ce frumos e bradul ăsta argintiu, da? Mă, vrei să vezi că noi vedem același brad frumos, brăduz, ninge peste tine în curțele altora care... Ce-ar fi fost? Ce-ați fost, mă, voi? Să nu fie frații. Bă, ăsta-i vopsit, mă, ăsta-i vopsită, mă! Cam vede. Bă, nu copii, mă, e vopsită, mă! E vopsită. Da? Am speriat angajați. Ce-o fuge, mă? A fugit și polițistul? Polițistul a fugit și ăla, da. S-a dus și ăla, da. Deci GVC nu ne dă. Deci 2000 de lei, fii atent, pe ce s-a dat bani? Pe 2000 de lei bucata, înțelegi? Bă, 2000 de lei bucata. Înțelegi? 2000 de lei bucata. Mă apuc să fac și așa. Cum? Și să vinzi. Dacă fac eu nu îndănești 300 de lei cum. Deci, ăsta 2000 de lei bucata. Fii atent, mă. Ăla de la magazin nu arăta așa, ăla de la magazin. Aici a arătat așa pentru că a bătut soarele mult, înțelegi? În el. Ăla arăta așa, mă, uite așa arăta, mă. Ăla arăta așa, înțelegi? Deci fii atent ce are. Uite, are pământ odată, poți să recuperezi pământul. E pământul care se cumpără. Are metal pe el și palet, da? Păi dacă vine fiecare cetățean, de exemplu, dacă vine seara, cum asta, e fir aici, electric, da? Ia uitați. Colectivul, spitalul, de-aia se întâmplă, da? Uite ce e aici, ăsta poate să aibă curent pe el, nu știu, poate să aibă, da? Vine de înăuntru, adică poate să te electrocutaneze să faci. Auzi când a venit primarul, bag un fir din ăsta în gură și zic. Să nu te aprinzi, auzi. Păi nu, că mi-e și frică să pun să-l mușcă, dacă e vreun șarpe din ăla cu clon țopei, înțelegi? Uite firul. Da? Uite firul, uite. Uite. Deci pompierii sunt angajați. Am document unde spune că fac voluntariat. Voluntar. Văd, mai văd alt, fii atent aici, fii atent ce mai văd aici. O altă improvizație pusă aici, la avizer. Deci salariile nu sunt puse aici. Dar ce s-a pus asta aici? Cumva vreun beculeț pe aici? Bă, dar de ce s-a pus asta aici? Mă, de ce s-a pus asta? Că intră și iese. Așa. Vine după jos, nu mă? Să duce firul. Nu să ducem firul. Ia tensiune din iluminatul public, fii atent. Da? Face cruce acolo, tensiune din iluminatul public, vine aici și se duce pe jos la iluminatul public, cred că la astea. Cred că la astea. Mă, cred că acolo e. Da. Uite, unde cum e stația la Lizeanu, venea să citea ziarul. Da? Așa e stația, nu e semnalizată, nu. Aici e stația, da? Acolo pe partea cealaltă, nu. Adică cei după partea cealaltă, dacă plouă, trebuie să stea aici și tăcătă-l în partea cealaltă, da? Am stabilit ce-i cu butonul ăla acolo, e buton sau protecție, o să ne uităm iară, că nu. Bun.
Bă, știm și firma cine lucrează. Știm firma. Uitați, și arată o trecere de pieton pentru pieton la școli. Bă, dragii mei, să nu credeți că avem vreo trecere pentru pieton presemnalizată, cu lumini, cu marcaje, cu Consiliul Județean, primăria. N-au făcut niciun fel de marcaj. Deci noi vorbim de... Deci eu trimit la ei petiții, da? Și solicitări de informații de interes public și nu mi se dau numere de registrare. Trebuie să vin la ei și zic că îi stresez. Păi ce am dat eu Constituția României? Am făcut-o eu? N-am făcut eu Constituția României. Ia mă, ce-i mă să iei întrerupător? Că miroase întrerupător. A, bineînțeles, s-a pus o siguranță ca pe întrerupător. Deci este o siguranță, da? Și meseriașul, când este meseriaș, uitați-vă cum a pus, că se vede că sunt profesioniști. În primul rând a pus siguranța invers. Deci a pus siguranța invers. În al doilea rând a pus o siguranță la niște becuri care nu consumă, dragii mei, mai mult de 2 amperi. Atenție! Există siguranță fuzibilă sau siguranță automată, da? Sau cu diferențial, că aici vorbim despre diferențial, da? De 2 amperi. Müller, NTC-ul ăla, sau cum se da? Dragii mei, 2 amperi, da? Deci la mine, la casă, da? Eu nu mai săr de maxim 10 amperi total. Dacă dă drumul la toată aparatura, da? Deci din panouri, deci fii atent, eu din panouri încarc, de exemplu, cum e acum, e mai prost încărcarea, da? Curentul foarte mic, da? Adică e încărcarea mai mică, dar nu consum mult. Auziți? Auziți, domn primar? Să vedeți că meseria și de electricieni a pus o siguranță care depășe, în primul rând a pus-o invers. A doua, nu este pentru diferențială, bănesc că e pentru astea. A pus-o mare. Toți stâlpii ăștia, 2 amperi, maxim. Ei au pus siguranță. A doua problemă. Ați văzut că spitalul a luat foc la nemți? Ia fiți atent, domnul primar. Ia uite. Da, odată. A doua, aici o siguranță de 2 amperi cu diferențial, pentru că cablul ăsta, eu îl miros, că el se duce pe la luminile astea pe aici. Siguranța e pusă invers. Meseriaș. E invers pusă. Are un rol. Faza nul, intrare, ieșire. Da, știu că în momentul care pe... trebuie să fie în sus. În momentul care... Da, când e diferență pe fază. Da, știu și eu. Dar e pusă invers și mare. 2 amperi maxim. Pentru că-s becuri cu LED, domnule. Am înțeles. Mai trec altă dată. Discutăm prin telefon să nu vă mai rețin. Deci un bec din ăsta, uitați-le cum sunt, da? Uitați-le cum sunt, da? Protecția, da? Domnule, protecția o bagi înăuntru. Aceea e o protecție, n-are nicio treabă, da? Dar din clipa când le pui stâlpul ăsta și s-a rupt, te-ai gândit de prima dată când l-ai cumpărat ca să se rupe. Păi, am avut și eu și mi-a rupt câinele. Cum s-a întâmplat aici? Deci pavajul vechi, uh-huh, arăta destul de bine, doar că aici, în zona asta, da, a fost undeva, cred că a aruncat da, cu sare. Cred. Și din cauza, înainte de, mă rog... Nu, asta a fost, s-a lovit cineva de el, vă spun eu că și da, câinele meu mi-a rupt stâlpii. S-a legat cineva de el, a coborât omul de mașină, da, s-a dat de el. Nu, mă, e un fier cadmiat, mă. E un metal cadmiat ăsta. Și ăștia, da, okay. Asta e o investiție. Ce? Stâlpa, stâlpa. Domne, bătai de joc asta. Mare, ăsta e plasticul. Nu, jos, talpa. Dar el nu e plastic, mă. Nu e, mă, plastic. Ăsta e plastic. E fibră. E fibră asta. Fibră. Adică nu mi se pare, nu, stop. Domne, bătai de joc. Domne, vechea administrație au decis, aveau niște bani disponibili. Să schimbe ce ai spus dumneata? Suprafața asta. Că vei respecta cetățenii, da? Dacă nu spuneai cuvântul ăsta, ba da, ai spus că dumneata vei fi în slujba cetățenii. Păi n-am alt interes decât să fiu pentru ei. Clar. Eu niciodată n-am cuvântul ăsta atacat pe cineva, nu există. Eu n-am venit să întreb ce ai făcut dumneata de sărbători sau ce faci acasă. V-am spus, nu mă tem de nimeni. Păi cum să te temi? N-am nimic de ascuns. Cum să te tem, domnule? Ce? Cu atât mai puțin de dumneavoastră. Bine, mai puțin angajați. Mai puțin de dumneavoastră. Mai puțin de angajați. De ce? Pentru că ați făcut 2 emisiuni în condițiile în care m-ați atacat fără să mă cunoașteți. Cum atacat? Pe m-ați atacat, m-ați făcut în tot felul acolo. Adică, ia ziceți-mi. Ați luat niște informații la o persoană. Nu, care în tot felul? O persoană care a fost deranjată. V-ați dat demisia de unde ați lucrat? Și ce era una asta? Uite. Și ce am zis? Demisionar, da? Că v-ați dat demisia. Am greșit eu cu ceva? Nu, asta nu. Păi ai spus că da, asta te-am jignit. Nu, asta e mai de actualitate, mai de mult. Ia zi, ce ai zis dumneata, că mai de mult ce? Zi? Păi, în perioada de atunci, înainte de alegeri. Ați fost vreo beneficiat de pământ că aveți animale?
Păi a fost dreptul nostru care câte hectare de pământ? Muncim. Câte hectare de pământ? A spus 80 de hectare. Uite, aveți informații. Eu am zis întrebare. 80 de hectare de pământ? N-am zis, domnule, omul ăsta a avut 80 de hectare. Eu am pus întrebare. Nu este adevărat. N-am avut 80 de hectare. Și dumneata, dezmințește. Deci, eu știu cineva. S-a avut 79,3? V-a livrat informația asta care este eronată. Am pus întrebarea, domnule. Umblă un zvon. Eu la terenul ăsta am renunțat, ca să nu pot. Am zis, umblă un zvon. Foarte rău, ai renunțat dumneata. Păi am renunțat. De gura lumii. Am făcut act de donație, l-am cedat. Domnule, de gura lumii, lumea pentru noi contează cel mai mult? Nu, domnule. Pe cine iubești dumneata cel mai mult? Că pun întrebarea asta mereu. Pe cine iubești dumneata cel mai mult? Pe cine iubești mai mult? Da. În primul loc, deodată este familia, nu? Nu, domnule, iubește-te pe dumneata ca să poți să-ți iubești familia. Uite, a venit domnul de la pompier, care lucrează voluntariat. Domnul Sandu. Domnul Sandu. Domnii vor și dânsii, cum s-a întâmplat și cu celălalt la magazine, noi nu mai avem la magazine, vor un buchet de flori. Dar aveți grijă că umblă carcalace pe acolo. Domnul Hari, ținând cont că nu este din localitatea noastră momentan, că o să se facă mutația, am înțeles. Domnul Silviu, uite, pentru domnul Silviu, dacă poți să-i dai și lui. Haideți să vă prezint. Intersecția, da? O altă intersecție, nu există nicio trecere. Unde să te duci? Treceri pentru pietoni, nu există. Dragii mei, există conductă de gaz, da? Conductă generală, aici. Gândiți-vă că aici, acest drum, este... Acum un troson foarte important, legătură cu autostrada A4. Da. Domnule, spuneți-mi și mie, oamenii aceștia, dacă au autorizație de construire pe domeniul public, deci au făcut pe domeniul public. Da? Nu numai că au făcut pe domeniul public, au și construit gardul și au autorizație. Au și cruci pe aici și toate chestiile astea, da? Au săpat aici și haideți să vă arăt o chestie. Au țeavă, da? Țeavă de canalizare, pot să zic eu. Nu știu, cred că scurgere, dacă uitați, să scurge, da? Haideți să vă arăt. Uitați aici, țeava, da? Da? Țeava, da? Mamă, ce miroase! Asta nu e apă pluvială, voi, băieți. Uite! Da? Oamenii aceștia au construit pe domeniul public, au spart conducta. Deci au spart conducta generală de gaze, fără niciun permis, da? Și doamna secretară, Ene, lucrează și acum la primărie. N-are niciun fel de autorizație. Dragii mei, niciun fel de autorizație de construire. Ia uitați și aici, da? Pe domeniul public. Deci un cetățean n-are cum, da? Ia uitați cum a pus aceste borduri. Dom'le, umblă un zvon că bordurile acestea, da? Umblă un zvon. Femeia mi-a spus că le-a cumpărat. Mărginele astea. Deci e clar, mă urmărește câinele ăsta, l-am văzut la primărie. Mă, te-a trimis secretară după mine? Nu, rușinatule. Așa. Deci, umblă un zvon că astea au fost luate dintr-un palet. Că, și primăria, am văzut pe la ei pe acolo, da? Deci nu autorizație, da? Au distrus țeava de gaz. Au curs sute, nu știu, sau zeci de metri cubi de gaze, da? Au distrus tot, da? Au chemat un utilaj și a plătit 900 de lei. Dar uitați-vă dumneavoastră dacă vedeți scurgere, da? Deci la o țeavă de scurgere. O să zic că e capul. Domnule, aveți țeavă de apă pluvială sau scurgere de canalizare aici, jos? Ascunsă. N-aveți niciun fel de autorizație aici la construcția asta. Și chiar dacă aveți, înseamnă că este ilegală. Uite, domnule, uite, să vede că e scurgere. Uite-o. Spune-mi și mie, ce-i cu țeava asta aici? Păi da, de unde vine țeava asta, care are un miros pestilențial? Să mă îndepărtez de el, că riscă să mă bată, că așa am fost informat, că oamenii ăștia să nu fie agresivi. Dom'le, ai autorizație pentru lucrarea asta? Nu. Dar e pe domeniul public? Nu. Dar ce, n-ai fost sancționat? Încă nu, am... Încă nu? Urmează să fii sancționat cu avertisment. Tu nu se dă. Păi în legea 50 nu se dă. Știi că era amenda, era 500 de lei înainte dacă făceai modificare? Da. Nu, 500 de milioane. Așa. Avem noi filmări cu asta. Dar de ce ai rupt țeava de gaz? Care țeava de gaz? Țeava de gaz generală. Cine e? Nu s-a rupt țeava de gaz când ai săpat dumneata pe aici? Să arată și mie. Ce să-ți arăt? Ce s-a Deci, dumneata, spui când ai executat aici lucrări, așa. Nu s-a rupt țeava de gaze? Așa.
Spui că s-a rupt sau nu s-a rupt? Când o executai dumneata? Da, nu zic că nu. Dar n-aveai permis de săpătură? Nu aveam permis. Știi că e zona X aici? Așa. Și nu ți-a pus... Nu amenda poliția, ce s-a întâmplat, mă? Mă duc să aduc factura de gaz. Ce s-a întâmplat? Păi pune și noi întrebări, doamne, că nu s-a făcut un dosar penal. Un dosar penal. E omul bolnav, toată lumea e nebună. Nu știm dacă... Pentru că ați fost favorizați, doamnă. Cu ce? Nu v-a dat amendă pe legea 50. Am făcut urmă la poliția, la urmă m-a trecut poliția. Să ceartă pe urmă ei. Da. Să ceartă ei. Uite, doamnă, e autorizație. N-aveți autorizație aici, pe domeniul public. Cum? De ce aveți autorizație aici? Ai autorizație, n-ai nimic. Nu mai te ridicat dumneata în unghii, că n-ai. Nu ai nicio autorizație, nu mai minți. Ușor. Îți fac reclamă. Îți fac reclamă. Ai mă și autorizație la casă? Bravo. Păi văd că tu vorbești așa. Ia, gata, s-a... Gata, uite, s-a întărătat omul. Ia, păi vezi că... Gata, ia, trebuie el să vină să mă lovească. Fii atent, ești filmat de două persoane. Dar nu știi. Ia. Doamne, n-aveți autorizație aici. Cine v-a spus cum puteți să faceți acuzația așa? Da, te acuz. Te-ai acuz omul degeaba. Nu prea v-ați împăcat, nu prea v-ați înțeles între voi. Unul spune că nu. Stai mă să te filmez, da. Ia, cum ai făcut? Stai că n-am apucat să filmez, mă. Nu are voie să filmeze, mă, să mă filmez, mă, pune pe cameră. Băi, mi-ai dat de muncă, trebuie să tai. Trebuie să tai imaginea, ești... Civilizatule, ce ești? Asta a demonstrat că ești civilizat, mă. Asta e. Ai demonstrat. Dragii mei, are și canalizare aici. Deci, numai că a făcut el... Uitați, ia să analizăm noi, că umblă bârfa, da? Bârfa. Și că chetroaiele astea de lemn la poartă, și că și primăria are la fel. Păi, normal. Și care, oamenii au spus că au factură de la Arsani. Sau de la... Nu știu, le-a cumpărat. Oamenii le-au cumpărat. Au făcut ei sacrificiu aici. Deci, tatăl dânsului, fost consilier, mințea la poliție, da? Că i-am înjurat, că i-am bătut, că toate chestiile astea. Omul se simțea lezat dacă venea și filmez pe teritoriu. Toți acolo spuneau, da? Uite, sace de beton, da? Deci după ce au lucrat, ieșeau în casace aici, da? Mizeria. Uitați-vă cum scurge, da? Scurgere de acolo. Duce pe aici, da? Tatăsul, cu natul Urătescu și cu Urătescu, mă dă afară din sala de ședință ca nu cumva să filmez pe aici ce se întâmplă. Deci ce se întâmplă? Adică să sară ei, să nu cumva să filmez eu în comună. Și uitați-i pe ei, nu i-a tras nimeni la răspundere. Mama sa este secretară în primărie, Ene, unde a semnat acte oficiale, dragii mei. Dacă Constituția României garantează să cere informații de interes public, referitor la ce s-a făcut cu banii publici, cum s-a rupt conducta de gaz, de ce nu sunt permise în astea. Dragii mei, eu n-am filmat niciodată niciun cetățean de construirea caselor, da? Niciodată, da? Iar acest cetățean este privilegiat de către autoritățile publice locale, da? De către poliție, și a dat o amendă poliția. Eu fi dat, dar poliția trebuia să-i facă un pic de dosar penal pentru că a intervenit pe domeniul public. Aici este o zonă X, unde spune că gazele, deci vorbind de o țeavă generală, țeavă de gază generală, a fost ruptă. Cei cu mașinile care veneau riscau să sară în aer pentru că sunt aprinderi. Deci benzina știți prea bine cum se aprinde prin magnetou, prin tot ceea ce înseamnă înaltă tensiune, pe bujii și toate astea. Riscai să mori din cauza cui? Al celui care s-a făcut striptease pe domeniul public. Dragă inspectorat de poliție județeană. Vrem ca acest om să fie sancționat pe legea 61 pentru ceea ce a făcut el, da? Eu vă dau imaginele, da? Să-l sancționați odată. Apoi, vrem să vedem dacă a scăpat. Vezi că am dat și la ăștia de la Distrigas, am trimis adresă, să vedem ce permis. N-aveți, mă, nimica, nu mai mințiți. Creștinul, du-te înăuntru, creștinul, nu mai minți. N-ai avut nicio autorizat. Ăștia se bat. Nu ai avut nicio autorizație de construire! Nu ai nimic! Ăștia se bat, dacă mai... N-ai avut nimic, nicio autorizație, nu mai minți! Nimic!
N-ai avut nicio autorizație de construire, lumea or să afle oamenii și act oficial că tu minți. Minți așa cum... A, stai liniștit că le pun. Bă, tu nu-ți face griji. Nu le-ți face, că nu numai pe Facebook. Te dau pe mâna poliției, te dau pe mâna autorităților. Îți fac eu o plângere penală. Păi ce mă, tu ești aici vodă în comuna asta? Bă, vezi mă, că tătuca al tău a cam luat florile de acolo. Cu roaba, le-a ciordit. Bă, le-a ciordit. Când a fost hotărâre de Consiliul Local. A, îmi dai semne? A, face așa? Bravo, bravo, bravo. Păi s-a văzut, ăla se dezbracă, tu faci semne oșene. Bravo. Păi da, bă, acum, bă, risc să nu cumva să faci avort spontan. Nu, că... Da, mă, foarte bine, ești pe drum. Mă, tai liniștit că eu cunosc asta, dar o să ți se taie ție astea, gradele astea, da, că-i mama ta la primărie. Bă, ți se taie gradele, că tai că tu nu mai e consilier.